am pornit un nou episod. Salutare, bine v-am găsit la un episod de Zuba. Știu că nu prea se mai joacă multă lume acest joculeț, dar am zis să văd, dacă fac asta, să văd ce se întâmplă. Așa că hai să vedem aici la un episod cu prietenul meu, cel mai bun. Nu întreb așa, nu știu pus. Mergem aici după asta. Ca idee, m-am apucat de joc acum, cred că 3 zile m-am reapucat, că înainte aveam un cont mare rău. Salută, bă, lumea! Stai, bă, știi, salută lumea! Da, au meu arată like. Mă rog. Ok. Ce mai faceți, cum mai sunteți? Că n-am mai postat de mult un videoclip. Am postat numai shorts-uri cu camioane, cu... Dacă vreți să mă găsiți pe TikTok, mă numesc David. Adică linie, David, linie, Trux, linie. Aoleo, aoleo, și mai de mine. Aoleo, fugi, mamai, fugi, dai cât de tare poți, dai, nu știu, ne ducem noi undeva. Numai să fugim. Vai de cap meu, alții pe aici. Bă, ce aici? Fugi de aici. Putem fugi noi. Mamă, e și aici unul. Bă, ce aici? Nu mai suport. Deci înainte de episod câștigam în continuu. Acum fix când îl filmez. Uitați ce se întâmplă. Mamă, ce am găsit aici. Mamă, ce pradă. Ești rănit. Pa, eu nu sunt aici. Pa. Mi-e și greu să mă să la joc, că nu știu dacă mai am timp, dar eu încerc. Nu mai. S-a dus. Ai. Bă! Ok, cumva să zicem că am scăpat. Și acum cred că o stau mai mult în bușcă, mi-e frică. Bă, dă-o butoaie, dă-o cutii, măcie. Ce lungă și obositoare așteptarea. Asta de power-ul nou a făcut toate kill-urile, du-te de aici. Uite. Uitați motivul. Da, asta nu e foarte bine. Ce să zic acum? Mă pun aici. Ce-o fi? Măcar un locul trebuie să iau. Și să iau, mă, că vine și zona, vine Papa de la Buzău. Nu știți voi cine e Papa de la Buzău. Hai că cumva mă fac poate cu un locul 3. La locul 1 nu sper deloc. Că știu că n-am nicio șansă la locul 1. Da. Și cred că aici se oprește și episodul nostru. Un episod așa de Zuba, nu știu dacă o să uite cineva vreodată la episodul ăsta. Dar, na. Brawl Stars n-am chef să postez, FIFA n-am chef să postez. Așa că aș deschide și niște cutiuțe de astea de lemn. Oricum, fără valoare. Și cam atât cu episodul. Ne auzim altă dată. Pa, pa!